Ok, de salutare tuturor, eu sunt Dani și bine v-am regăsit la un nou clip de pe acest canal YouTube. Ce mai faceți, ce mai ziceți, nu ne-am auzit de ceva timp. Da, deci astăzi vorbim despre noul sezon care va apărea din Sword Art Online, Sword Art Online progresiv, care va apărea în anul 2021. Noul sezon va fi vorba despre gen prima parte din sezonul 1, cât timp au fost blocați în SAO, însă numai că din perspectiva Asunei, din câte am înțeles eu din trailer, îmi pare foarte rău dacă greșesc, dar cred că despre asta va fi vorba cel mai probabil. Da, deci pare o idee destul de interesantă, ce drept, adică am văzut în primul sezon asta totul, da, din perspectiva lui Kirito și practic ei vor să o pună pe Asuna în rolul caracterului principal și într-adevăr nu este o idee rea, adică na, în ultimele sezoane din Sword Art Online au cam fost de umplutură, să zic așa, pentru că deja după prima parte, după primele 14 episoade când au ieșit din Sword Art Online, deja a cam început să devieze la alte chestii, adică numele anime-uri, gen nu mai avea nicio treabă cu acțiunea, adică ei nu mai au fost blocați în Sword Art Online doar 14 episoade, după aia a fost vorba despre alte chestii, adică totul a fost vorba tot despre chestii, lumea virtuală și etc, dar nu despre Sword Art Online. În fine, dacă am zis chestii fără sens și chestii greșite în acest videoclip, îmi pare foarte rău, dar este a 10-a oară, efectiv a 10-a oară, fără nicio exagerare, când încerc să înregistrez acest videoclip, dar na, mă mai încurc probabil și pentru că înregistrez și editez acest videoclip la ora 3 dimineața. Eu sper să fie un videoclip bun pentru revenire, sper să vă placă, deci da, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe dacă sunteți noi pe acest canal și vă place conținutul pe care îl postez. Deci noi ne reauzim data viitoare, până atunci la revedere și eu v-am lăsat baftă.